Un bulgăre de granit vechi de peste 300 de milioane de ani din Retezat este expus în cadrul unei expoziții permanente din Geoparcul Aspirant UNESCO Nature and Geopark Müllerdal din Luxemburg. Avem un nou proiect cu Geoparcul Müllerdal din Luxemburg. El continuă colaborările anterioare cu expoziția Povestea obiectelor de piatră. E foarte interesant pentru că noul proiect reunește povestea rocilor din geoparcuri internaționale, astfel încât o rocă din Geoparcul Internațional UNESCO Țara Hațegului e acum în Luxemburg. E o rocă specială, granitul de tip retezat, e o rocă de câteva sute de milioane de ani, dar mai mult decât atât, dincolo de povestea geologică, e o rocă care spune și povestea oamenilor de la polele retezatului. Cine vizitează zona poate să vadă gardurile de piatră care reprezintă un peisaj unic pentru Țara Hațegului. Chiar în centrul expoziției a fost amenajat un panou de onoare care găzduiește roci ale geoparcurilor internațional UNESCO sau aspirante UNESCO din Europa, Asia, America de Nord și Australia. Fiecare rocă are asociate informații legate de locul de unde provine, de tipul său și de vârstă. De asemenea, sunt date informații referitoare la utilitățile pe care oamenii le-au dat rocilor expuse. Stones are not just stones. Rocile nu sunt simple pietre, ele spun o poveste, la fel cum fiecare geoparc are propria sa poveste. Prin urmare, am început colectarea de informații pentru a le permite vizitatorilor noștri să descopere aceste povești, dar și fascinanta diversitate a geoparcurilor din întreaga rețea globală a geoparcurilor UNESCO. Acesta este cel de-al doilea proiect major în care Geoparcul Țara Hațegului și Nature and Geopark Müllerdal din Luxemburg colaborează. Anul trecut, Geoparcul Aspirant UNESCO din Luxemburg a găzduit în perioada mai-iulie expoziția itinerantă de obiecte făcute din piatră realizată de Geoparcul Internațional UNESCO Țara Hațegului. Expoziția reunește obiecte din peste 30 de geoparcuri membre ale rețelei europene și ale celei internaționale UNESCO a geoparcurilor. Luxemburg a fost cea de-a patra țară care a găzduit expoziția după Italia, România și Germania.